Știrile orei 9, bună dimineața! Trei sferturi din țară se află sub avertizare de caniculă și disconfort termic accentuat. Meteorologii anunță că vor urma cele mai toride două zile din acest an. Temperaturile vor depăși 40 de grade la umbră. Potrivit celor de la Administrația Națională de Meteorologie, codul portocaliu va fi extins pentru tot sudul țării până duminică. Ana Micu ne completează subiectul. Bună dimineața, Ana! Bun găsit! Valul de căldură care a făcut ravagii în Europa continuă să se facă resimțit și la noi în țară, iar în următoarele două zile vom avea temperaturi caniculare ce vor continua să afecteze atât locuitorii din orașe cât și din afara orașelor. Vorbim despre temperaturi caniculare ce vor ajunge până la 40 de grade și de mai multe coduri portocalii emise pentru mai multe zone. În primul rând avem o avertizare de cod portocaliu pe partea de vest, nord, vest, sud-vest a țării, respectiv județele Banat, Crișana, dar și sudul Olteniei sau vestul Maramureșului. Aici vom înregistra temperaturi de aproximativ 30-40 de grade și ca regulă generală, minimele nu vor coborî sub 20-22 de grade, nici măcar pe timpul nopții, motiv pentru care disconfortul termic va fi unul accentuat, iar temperaturile resimțite este posibil să fie mai mari decât cele reale. Pentru ziua de duminică se menține avertizarea meteorologică de cod portocaliu pentru partea de sud a țării, acolo unde ne așteptăm ca temperaturile pe alocuri să depășească 40 de grade. Însă un alt lucru foarte important de precizat este că, de exemplu, în cadrul orașelor se vor forma așa numitele cupole de foc, adică din cauza încingerii asfaltului, a traficului, dar și a construcțiilor respectiv lipsei spațiului verde. Temperaturile ce se vor resimți afară vor fi mai ridicate decât temperaturile reale. În acest moment, spre exemplu, când suntem deja sub avertizare de cod de caniculă, la această oră, la 9 dimineața, în București se înregistrează deja 24 de grade, urmând ca spre prânz să avem maxime de 33-35 de grade. La această oră deja se poate simți cum canicula își face simțită prezența, iar bineînțeles medicii recomandă tuturor celor care, începând cu ora 11, trebuie să se deplaseze în exterior până în ora 18, să își ia măsuri de protecție împotriva căldurii, printre care hidratarea corespunzătoare, ținute potrivite pentru această perioadă și bineînțeles evitarea consumului de alcool sau de substanțe care scadă capacitatea organismului de a lupta cu căldura. Rămânem pe avertizare de cod portocaliu pentru partea de vest, nord-vest, sud-vest a țării, respectiv Banat, Crișana, sudul Olteniei, sud-vestul Munteniei, nord-vestul Transilvaniei și vestul Maramureșului. Ne așteptăm ca valul de căldură să se intensifice. Vorbim de temperaturi între 38-40 de grade și minime sub care nu vor coborî sub 20-22 de grade și prin urmare disconfortul termic va fi unul deosebit de accentuat. Pentru ziua de duminică extindem avertizarea meteorologică de cod portocaliu pentru zona de sud a țării, respectiv Oltenia, Muntenia, sud-vestul Dobrogei, având în vedere că în această parte a țării maximele de asemenea vor fi cuprinse între 38-40 de grade, nopțile tropicale, minimele nu vor coborî sub 20-22 de grade și prin urmare disconfortul termic va fi unul în continuare accentuat, cu pragul de temperatură umezeală peste 80 de unități. Cod galben astăzi și mâine, care rămâne valabilă de asemenea în cea mai mare parte a țării, pentru că și în aceste zone valorile de temperatură vor fi cuprinse între 35-37, iar pentru ziua de duminică și luni vorbim de asemenea tot de o avertizare meteorologică de cod galben în continuare, pentru că în regiunile sudice și sudestice temperaturile rămân în același ecar de 35-37 de grade. Situația debitelor râurilor în următoarele 24 de ore vor fi în general staționare, dar în viitorul apropiat vor avea o ușoară tendință de scădere. În această perioadă debitele medii zilnice se situează la valori sub mediile multianuale lunare cu coeficienții modul mai mici cu aproximativ 30%.
Premierul Nicolae Ciucă le-a cerut prefecților într-o videoconferință să discute cu cetățenii despre pericolul incendiilor în aceste zile caniculare. Totodată, premierul a făcut apel către autoritățile locale să fie pregătite să intervină în caz de urgență și să aibă pregătite puncte de prim ajutor. Vă cer ca la nivelul fiecărui comitet județean pentru situații de urgență să se desfășoare de câte ori este nevoie ședințele extraordinare pentru a putea să interveniți operativ. De asemenea, să luați toate măsurile astfel încât să fie menținute în stare de operativitate toate echipamentele și tehnica necesară pentru intervenții. Personalul să fie pregătit și în măsură să intervină în cel mai scurt timp și așa cum am discutat cu domnul secretar de stat Arafat, să avem asigurat suplimentarea efectivelor dacă este nevoie. Este de asemenea foarte important ca la nivelul fiecărei localități să se asigure acele puncte medicale unde se poate asigura atât asistență medicală cât și se pot asigura puncte de distribuire gratuită a apei. Solicit prefecturilor să discute cu toți primarii, cu toate autoritățile administrativ-locale, să desfășoare activități de prevenție. Avem nevoie ca cetățenii să fie informați, să conștientizeze pericolul generat de, pe de-o parte, de faptul că, ia că ne aflăm în campanie, sunt o serie întreagă de activități în derulare, riscul este amplificat de temperaturile foarte ridicate. Valul de căldură care a cuprins Europa și a provocat incendii în mai multe țări a început să facă ravagii și în țara noastră. Zeci de hectare de teren au fost mistuite de flăcări, iar o femeie în vârstă de 72 de ani și-a pierdut viața într-unul dintre incendii. Incendiul a izbucnit în zona localității Miroslava din Iași. Cel care a observat incendiul a fost unul dintre localnici care a alertat de îndată autoritățile. Nu a durat mult, iar mai multe echipaje de intervenție s-au deplasat la fața locului. La ora 11 a fost anunțat incendiu de vegetație în localitate. Inițial a fost trimisă o autospecială de stins incendiu. Iar la solicitarea echipajului de intervenție, în urma evaluării situației la locul incendiului, au fost alocate încă 6 autospeciale de intervenție, o șenilată, un echipaj de prim ajutor calificat și 31 de pompieri, alături de membrii serviciului voluntar. Din păcate, în urma acestui incendiu, o femeie și-a pierdut viața. În incendiu a fost descoperită o femeie de 72 de ani, decedată. Suprafața estimată este de aproximativ 50 de hectare. În momentul actual se lucrează la lichidare. Dar trebuie să reamintim cetățenilor că este interzisă curățarea terenilor prin incendiere, interzisă arderea frunzelor și a resturilor vegetale. Cazul se află acum în atenția polițiștilor care fac cercetări pentru a stabili cu exactitate împrejurările în care s-a produs incidentul. Tot în cursul acestei zile a avut loc un alt incendiu de vegetație, de data aceasta în zona Ronaț, la marginea orașului Timișoara. Incendiul s-a extins pe o suprafață de peste 30 de hectare. În acest moment, pompierii lucrează pe mai multe laturi ale incendiului pentru localizarea acestuia. La fața locului s-au deplasat 10 de pompieri din cadrul ISU Timiș, care au luptat cu flăcările. Cel puțin 30 de hectare de teren au ars. Incendiu major de vegetație și în localitatea Argetoia, județul Dolj, acolo unde au ars aproximativ 150 de hectare de vegetație. Pompierii au acționat cu 2 autospeciale de lucru cu apă și spumă și s-au luptat ore în șir pentru a localiza și stinge focul.
Iar în Mehedinți, 5 pompieri și 5 elevi au acționat în zona gării pentru limitarea și stingerea flăcărilor care au cuprins circa 6 hectare de vegetație uscată, 45 de metri cubi material lemnos, acoperișul unei clădiri dezafectate pe o suprafață de circa 25 metri pătrați, dar și acoperișurile a două anexe ale ocolului silvic pe o suprafață de circa 10 metri pătrați. Pompierii au reușit să protejeze o hală de producție a ocolului silvic și Mian, sediul administrativ și arhiva. Petre Daia este așteptat în această dimineață la DNA. Potrivit unor surse, actualul ministru al Agriculturii ar urma să dea declarații chiar în dosarul predecesorului său, Adrian Chesnoiu. Fostul ministru este cercetat de procuror pentru trucarea unor concursuri de angajare. Unul dintre beneficiari ar fi fost chiar un apropiat al lui Daia. Colega mea, Gabriela Mihai, e în direct cu noi. Ea urmărește subiectul și vine cu detalii. Bună ziua, Gabi! Am găsit, actualul ministru al Agriculturii, Petre Daia, a fi fost citat în calitate de martor de procurorii anticorupție în dosarul în care ne reamintim că a fost pus sub urmărire penală fostul ministru al Agriculturii, predecesorul lui Petre Daia, Adrian Chesnoiu. Ei bine, în documentele făcute de procurori se arată că Adrian Chesnoiu ar fi intervenit la un subaltern de al său pentru angaja 4 persoane fără a da acel concurs de angajare așa cum ar fi trebuit conform legii, ci printr-un trucaj. Ar fi trebuit să primească cei 4 acele răspunsuri la subiecte. Pe de altă parte, tot în referatul procurorilor anticorupție se arată că ministrul Adrian Chesnoiu, fostul ministru, ar fi vorbit cu subalternul său și i-ar fi transmis că trebuie să intervină pentru unul dintre candidați în contextul în care acesta era un apropiat de-al lui Petre Daia. Bineînțeles că sunt toate aceste interceptări în referatul făcut de procurorii anticorupție, iar acum Petre Daia, ministru în actualul executiv, urmează să fie audiat în calitate de martor pentru a vedea cu exactitate ce s-a întâmplat. Ce pot să vă spun este că până acum Petre Daia, ministrul Agriculturii, nu a vrut să răspundă în niciun context pe acest subiect, deși a fost întrebat de mai multe ori de jurnaliști, inclusiv în ziua în care s-a anunțat că acesta va fi numit în locul lui Adrian Chesnoiu. Însă Petre Daia a spus că nu discută despre astfel de subiecte. Vom vedea dacă va face astăzi declarații în calitate de martor în fața procurorilor anticorupție și ce va avea de spus atunci când va veni aici la sediul Direcției Naționale Anticorupție. Mulțumesc, a fost Gabriela Mihai. Între timp continuă haosul la metrou. Conducerea Metrorex anunță că trenurile vor circula la un interval de peste 10 minute și în perioada următoare. Doar 35 de trenuri din 57 au fost folosite în ultimele zile, în lipsa lucrărilor de mentenanță. În acest timp, ministrul transporturilor Sorin Grindeanu critică Metrorex și spune că societatea nu ar mai trebui să aștepte bani de la stat. Colegul meu, Cornel Chitucea, vine cu date suplimentare. Bună ziua! Bună ziua, Sorin Grindeanu, ministrul transporturilor, a criticat dur conducerea managerială a companiei Metrolex ieri. Acesta a declarat faptul că, în continuare, cetățenii orașelor din țară nu ar trebui să plătească în permanență o sumă de bani pentru asigurarea transportului cu metroul din București. Totodată, acesta a mai completat faptul că atât compania Tarom cât și compania Metrolex ar trebui să nu mai aștepte bani sub formă de subvenție din partea statului. Vă reamintesc faptul că după subvenționare se pare că compania Metrorex a redus frecvența trenurilor cu până la 35%. Asta înseamnă că orașele vor aștepta, persoanele din orașe vor avea de așteptat foarte mult timp, undeva la 10 minute între trenuri. De asemenea, vă reamintesc faptul că firma cu care Metrorex colaborează pentru lucrările de mentenanță au diminuat aceste lucrări datorită faptului că compania Metrorex are de achitat o sumă sub formă de datorie de numai puțin de 1 milion de euro. Cum vă spuneam, se pare că oamenii din București vor avea de așteptat în stațiile de metrou cu până la 10 minute între trenuri. Acestea au fost informațiile. La revedere!
Mulțumesc! Șoferul de 22 de ani din Târgoviște, care a ucis o fată de 13 ani pe trecerea de pietoni, a fost reținut la 2 săptămâni de la tragedie. Sunt deschise 3 dosare penale în acest caz, după ce rudele fetei și polițiștii s-au luat la bătaie la înmormântarea adolescentei, din cauza că poliția a interzis accesul cortegiului funerar pe strada unde locuiește șoferul. Atenție, urmează detalii și informații care vă pot afecta emoțional. La funeralii au fost prezenți peste 200 de oameni. Spiritele s-au încins în momentul în care polițiștii au decis schimbarea traseului cortegiului funerar. De aici până la izbucnirea unei revolte a fost doar un pas. Mai multe persoane au tăbărât nervoase pe oamenii legii. 6 polițiști au fost loviți cu pumnii și cu picioarele. La scurt timp, ministrul de interne Lucian Bode a cerut o anchetă internă, iar în concluzie, șeful poliției municipiului Târgoviște, șeful biroului de ordine publică și alți 2 polițiști cu funcții de execuție sunt cercetați disciplinar pentru modul în care au gestionat situația. De asemenea, a fost declanșată o cercetare administrativă cu privire la avarierea unei auto speciale și la folosirea armamentului din dotare. De partea cealaltă, pe numele celor care i-au bătut pe polițiști, au fost deschise dosare penale pentru ultraj și tulburarea ordinii și liniștii publice. Astfel că la parchetul de pe lângă Curtea de Apel Ploiești sunt deschise 3 dosare penale. Șoferul de 22 de ani vinovat de moartea copilei a fost reținut și este cercetat pentru săvârșirea infracțiunii de ucidere din culpă abia la 2 săptămâni de la tragedie. A fost lovită în plin în timp ce traversa petrecerea pentru pietoni. Din impact, fata a fost aruncată la câțiva zeci de metri. Pentru fapta comisă, tânărul are de ispășit ani grei de închisoare potrivit legii. Premierul Nicolae Ciucă a anunțat că rectificarea bugetară va fi făcută la începutul lunii viitoare, menționând că există angajamente care trebuie respectate, mai exact reducerea cu 10% a cheltuielilor pentru bunuri și servicii la fiecare minister în parte. De altfel, veniturile angajaților în ministere au crescut la începutul lunii cu 15%. În schimb, au fost înghețate angajările până la finalul anului. Așa cum am decis, urmează ca rectificarea bugetară să se producă în prima decadă a lunii august. Și există acele angajamente pe care noi trebuie să le respectăm, acea reducere de 10% a cheltuielilor pentru bunuri și servicii de la fiecare minister în parte. Sume de bani în plus ar putea primi și Ministerul Muncii pentru a se asigura programul Sprijin pentru România, unde sunt acordate vouchere de 250 de lei persoanelor cu venituri reduse. Există, de asemenea, analiza prin care să putem să continuăm asigurarea coerenței implementării programelor Sprijin pentru România. De altfel, premierul spune că sunt inevitabile tăierile cu serviciile din ministere, însă totodată este nevoie de bani în plus ca urmare a majorării salariilor angajaților din ministere. Mai exact, au fost făcute creșteri de salarii cu 15% de la 1 iulie. Pe datele pe care le avem, pot spune că avem o rectificare bugetară pozitivă și în funcție de cifrele finale de la sfârșitul lunii vom proceda la efectuarea acestei rectificări, astfel încât, așa cum am menționat, să ne îndeplinim obiectivele asumate în coaliție. Tot la rectificarea bugetară ar putea fi acordați bani în plus la Ministerul Agriculturii pentru plata subvenției pentru fermieri în avans, dar și plata unor despăgubiri pentru cei afectați de secetă. Ministerul Justiției a anunțat că rudele Obreja a beneficiat de asistență medicală în penitenciar și a fost internat într-un spital public, însă precizează că fostul președinte al Federației Române de Box nu a depus acte care să ateste că ar fi suferit de o boală în perioada când s-a aflat în libertate. Rudele Obreja solicită să fie liberat din închisoare pe motiv că e bolnav de cancer. Între timp și Consiliul Mondial de Box a cerut eliberarea fostului pugilist.
Conducerea ANP a informat ministrul Justiției în sensul că a fost asigurată asistență medicală de specialitate prin prezentarea deținutului la unitatea de primiri urgențe, prin programarea acestuia la consult de specialitate, respectiv prin internarea acestuia în unități spitalicești din rețeaua sanitară publică. Se arată în comunicatul Ministerului de Justiție. Ministerul Justiției susține că Rudel Obreja nu s-a îmbolnăvit de cancer în timp ce se afla în închisoare. Menționăm în acest sens că deținutul nu a depus la dosarul personal niciun act medical care să ateste că acesta ar fi accesat serviciile medicale în perioada cât s-a aflat în libertate. Depistarea unei boli în perioada executării unei pedepse privative de libertate nu echivalează cu dobândirea bolii în perioada respectivă, făcându-se referire la afecțiunile preexistente încarcerării necunoscute de pacient ca urmare a neaccesării serviciilor medicale anterior depunerii în penitenciar, se mai arată în documentul Ministerului de Justiție. Pe 7 iulie, Rudel Obreja a depus la Tribunalul Ilfov o cerere în care solicită judecătorilor să fie eliberat din penitenciar pentru a se putea trata de cancer într-un spital civil din țară sau străinătate. Am cancer cu metastaze. Crunt, cu voia lui Dumnezeu, am șanse să mă pot trata, opera. Repet, orice întârziere le diminuează. Chiar dacă am avut parte de două condamnări nelegale de încălcarea legilor și a Constituției României pentru a fi trimis la închisoare, nu m-am sustras niciodată, nu voi face nici de aici înainte, a scris Rudel Obreja. Fostul președinte al Federației de Box a fost condamnat definitiv la 5 ani de închisoare în dosarul Gala Bute, același în care a fost condamnată și Elena Udrea. Românii primesc încă o șansă să încheie recensământul. Astfel, termenul a fost prelungit până pe 31 iulie. Datele centralizate de INSE arată că a fost recenzată la nivel național în jur de 88% din populația țintă. În coada listei după București, județul Timiș. Recenzarea populației în județul Timiș s-a făcut în ritm de melc. Nici în Timișoara situația nu este mai bună. Aici au fost luați în evidență puțin peste 60% dintre locuitori. Județul este la 72% astăzi. Lucrul ăsta înseamnă că Timișoara încă nu a atins acel prag de 200.000 de locuitori. Dacă nu-l atinge, numărul de consilieri se va reduce de la 27 la 23 în Timișoara. În aceste condiții, Institutul Național de Statistică a anunțat prelungirea perioadei de culegere a datelor pentru recensământul populației până pe 31 iulie în localitățile în care recenzarea nu s-a încheiat. În ultimele zile a început să crească și numărul persoanelor recenzate și în capitală, care este codașă la acest capitol. Avem în acest moment 88,3% din populația țintă estimată care s-a recenzat. Reprezentanții Institutului Național de Statistică spun că principalul motiv a fost și este lipsa recenzorilor. În ciuda faptului că INS a pregătit la nivelul întregii țări peste 20.000 de recenzori, iar pentru capitală au fost prevăzuți 1650, nu au fost destule persoane interesate să se angajeze ca recenzori. Imagini spectaculoase au fost filmate pe un bulevard intens circulat din Constanța, după ce o conductă s-a spart și apa a țâșnit câțiva metri în sus. Până la remedierea lucrărilor, șoferii au asistat la un spectacol cu risipă de apă. Incidentul a avut loc în zona gării, în apropierea spitalului de boli infecțioase. Jetul de apă caldă, înalt de aproximativ 20 de metri, a izbucnit cu putere și stropea totul în jur, astfel că șoferii erau obligați să circule cu viteză mică din cauza vizibilității reduse. Nici pietonii nu au mai putut merge prin zona. Constanța se află într-un amplu proces de schimbare a rețelei de țevi, astfel că numeroase săpături au avut loc pe majoritatea bulevardelor din întregul oraș. În zona nu se făceau lucrări de reparație, însă țeava a cedat pur și simplu. După câteva zeci de minute, la fața locului au apărut și angajații companiei de apă, care au realizat că avaria este de competența angajaților de la CET. Într-un târziu ajunși la fața locului, lucrătorii de la CET au acoperit spărtura cu o tablă. Compania feroviară germană Deutsche Bahn a anunțat că va începe să transporte cereale ucrainene în porturile germane pentru a fi redirecționate ulterior în alte țări. Pentru aceste transporturi, România, care are cea mai lungă graniță cu Ucraina, va fi țară de tranzit. Vom încerca să transportăm cât mai multe cereale, a spus un reprezentant al companiei feroviare nemțești, fără a menționa cantități.
Conform celor mai recente date furnizate de ministrul ucrainean al agriculturii, din țară trebuie exportate 18 milioane de tone de cereale vechi, iar din noua recoltă sunt așteptate alte 40 de milioane de tone pentru export. Cerealele vor fi livrate în special în porturile Rostock, Hamburg, precum și Brache. Cea mai mare parte a mărfurilor va veni prin România, care are o graniță lungă cu Ucraina și are infrastructura necesară transportului produselor agricole. O altă parte a încărcăturii este planificată să fie transportată prin Polonia. Săptămâna trecută, Ucraina a anunțat că a început să folosească și canalul Bystroe pentru a transporta cerealele. Astăzi va fi semnat acordul prin care Rusia va permite o ieșire la Marea Neagră a cerealelor ucrainene blocate de război și o reducere a barierelor la exporturile de grâne și îngrășăminte rusești. La ceremonie vor fi prezenți președintele turc Recep Erdogan și secretarul general al ONU Antonio Guterres, precum și reprezentanții ai Rusiei și Ucrainei. Ungaria își trimite oficialii să negocieze cu Moscova. Ministrul de Externe maghiar s-a întâlnit cu omologul său rus pentru a discuta pe tema gazelor. Guvernul condus de Viktor Orban își dorește mai mult gaz, în contextul în care Uniunea Europeană cere exact opusul. Ministrul de Externe al Ungariei, Peter Giarto, a fost trimis la Moscova pentru a spori fluxul de gaze naturale rusești în Ungaria. Mandatul cu care a fost trimis să se întâlnească cu ministrul de Externe rus Sergei Lavrov, dar și cu alți oficiali, este pentru a primi 700 de milioane de metri cub de gaze suplimentare. Lavrov a declarat că nu va lăsa sancțiunile Uniunii Europene să strice relația pe care o au cu Ungaria. Totodată acesta a mai spus că va analiza imediat cererea omologului său ungar. Apreciez foarte mult relațiile noastre. Discuțiile noastre au confirmat caracterul durabil și strategic al acestora și le vom dezvolta în toate modurile posibile. Astăzi, colegii noștri au exprimat interesul guvernului maghiar pentru o nouă achiziție de gaze naturale în acest an. Această cerere va fi transmisă și studiată imediat, a declarat oficialul rus la sfârșitul întâlnirii. Ungaria continuă să fie apropiată de regimul de la Kremlin, în ciuda invaziei din Ucraina. Guvernul Viktor Orban sfidează decizia Uniunii Europene, anunțând cu o zi în urma întâlnirii, conform căreia fiecare stat membru trebuie să diminueze cu 15% consumul de gaze. Măsura are rolul de a preîntâmpina o eventuală oprire a importurilor din partea Gazprom. Ungaria importă aproximativ 65% din necesarul de petrol al țării și 80% din cel de gaz. Guvernul a declarat de curând stare de urgență energetică. Putin este sănătos, susține Kremlinul la câteva zile după apariția unor noi zvonuri legate de starea de sănătate a președintelui rus. În paralel, referindu-se la starea de sănătate mentală a lui Vladimir Putin, șeful CIA a precizat că situația președintelui rus este prea bună. Acesta a fost momentul pe baza căruia presa rusă a speculat cu privire la starea de sănătate a președintelui rus Vladimir Putin. El se afla la o conferință susținută în timpul vizitei președintelui rus în Iran. Kremlinul a dat însă asigurări că nu este nimic grav. Totul este în regulă, este sănătos. Cât despre aparatele de aer condiționat, da, e foarte cald afară, e răcoare sub aparatele de aer condiționat. Și eu sunt răgușit, am același lucru, a afirmat Dmitri Peskov, purtătorul de cuvânt al Kremlinului. În paralel, și șeful CIA-ului a infirmat zvonurile privitoare la starea de sănătate mentală a lui Vladimir Putin. No, I mean there are lots of rumors about President Putin's health and as far as we can tell he's entirely too healthy. He got his own way of looking at reality and as we, you know, could see in the first stages of this war, it was based on some profoundly flawed assumptions and some real illusions. Especially about Ukraine. Comentariile vin după mai multe luni în care în spațiul public au apărut numeroase zvonuri cu privire la starea de sănătate a lui Vladimir Putin. Unele dintre ele indicau faptul că acesta ar avea Parkinson, în timp ce altele că ar fi bolnav de cancer și chiar că ar fi suferit o operație din această cauză. Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile. Urmează Ritmul Sănătății, iar de la Fix vă întâlniți la știri cu Aneta Sângiorsan.